I-a dat ceva? Eu n-am întrebat. Ai găsit și ce ai făcut? Eu s-a dat apoi. Ai găsit. Cine era? Bună, telefon bun. Da, dar a plecat să ia o piatră să dea într-un câine și ea că nu Vezi, asta era. Păi dar unde știe? De unde știu că l-ai găsit tu? Păi l-am găsit pe Telefonul și am spus eu. Dar mai arătat lui cu NASA. Filmarea aceea, filma Milica. Și lui ăsta, lui Cornel. Cea că să vadă care, cum e. Nu știu, mai filmat și pe mine. Păi a fost filmată. Eu mare era atunci când am fost. Și tare pe tot. S-a uitat pe Viorel, să se vadă pe Viorel. Cine e Cornel? A, Cornel nu știa, Natalica știe. Nu, Cornel a zis, dar să-l văd și eu. A văzut. A sunat Viorel pe mine mereu să fiu pe aici, că vreau și acum nu vezi deloc. Are lucrare undeva, înțelegi? Dacă am fost pensionare, eu vin la statul. A, și el lucrează acum, nu? Da, Aveam un Cosmoteu oraș și mereu mă suna, știi? Avea minute. Avea 15 de minute. Da, o leacă. Mă duc să-l plătimesc mine, Unde? Unde-i plătești mașina lui Silviu odată când o veni în vacanță și te duc acolo. Unde? Da? Plătești acum, Natalica. Păi e și pe ea pe la noi, că zicea că vine odată de mine. Sau duc eu pe aici pe ea. Ah, mai repede așa. Adică, dar Mariana a zis că dacă ar fi să treacă Silviu odată de la București. Nu Silviu. Știi unde stă ea? Silviu. Cum, mă? Bă, cum o primează și pe ăsta, că nu-i băgat în seamă. Zi-mă, ce? M-am dus odată... Hai să uite, vezi. Am văzut acțiune. Acoperi ceva la față, nu te văd. Așa. Când am văzut acțiune, m-am dus. Da, era după mormântare, mama, și aia. Cea că obosește, noi i-a dat Mariana telefonul. Ea le-a deschis nouă atunci ușa. Asta mă zic. Nu? E baba mea. E că doar ne-am bani, numai s-au trăit. Cred că și... Este ăla de la Sudei. Vezi că dacă moare cineva, la pe milioane. Că și eu nu te daci, că nu te crezi. Care am cu el. Este o nouă. 15 milioane. Așa mi-a spus la aceasta. Nu e tot nimic, că dacă dau pe fiecare număr cât atât. Adică ce are rău astea? Altă moare nu pensionar, mor eu mortale. Eu așa mi-a spus ăla de Paște, a murit nevastă. S-a întrebat pe ăla, nu știu, pe Ganță sau pe Ganță? E mai scurt. Păi, preoți acum? Da, am întrebat la examen, cu ce ai mai ca domnul Ierusalim? Cu Moura. Nu, domnul Iisus. Dar ăia din spate să facă mișto de el, că ția că e prostit. A, deci de Ganță și de Pușcel. De Pușcel, mă, Pușcel era mai prost. Ganță era mai prost, nu? Ganță, n-am ținut de Gran Teatru. Pușcel al lui Silviu, ține, mă. Nu, ăla e altul. Ganță ține mie. Nu, ăla altă parte în pol, nu. Nu mai e. Era din Cândeci. Și Iustinian ăla, patriarhul, era din Cândeci. A băgat câțiva la... Acolo, da. La fi pădurare. Da. Și ăsta a fugit pe poastă. Înțelegi? Pui pădurare pe el. Stai tu, Chirar, mă, să avem, mă sumare pe lui, nu înțeleg eu pe tine. Stai, Elene, la borcanul ăla, când ești. Nu merge